Doamnelor și domnilor, Kremlinul a raportat ca de obicei că toate dronele ucrainene au fost doborâte cu succes, de data aceasta direct de pe acoperișurile rafinăriilor rusești, de rezervoarele de motorină și de punțile petroliere ale petrolierelor din Marea Azov. În cadrul celei mai recente zile de glorie a apărării antiaeriene rusești, Ministerul Apărării de la Moscova a anunțat un nou record olimpic: interceptarea a sute de drone prin metoda inovatoare de absorpție prin explozie. În timp ce oficialii de la Kremlin insistă că totul decurge conform planului, realitatea de pe teren arată că planul include, se pare, transformarea Rusiei într-un uriaș grătar în aer liber, unde combustibilul se rafinează direct pe cer. Marile succese ale apărării rusești din ultimele ore. Iată, vi le prezentăm. Flota din Marea Azov a trecut la propulsie termică involuntară, pentru că forțele ucrainene au lovit numai puțin de 13 petroliere și vase rusești din flota din umbră, din flota Shadow Fleet, în doar câteva zile, transformând transportul naval și cel de combustibil spre Crimea într-o tombolă cu premii explozive. Rafinăria Ilski s-a auto-interceptat. Știm foarte bine că această rafinărie este situată în regiunea Krasnodar și a reușit performanța de a opri dronele inamice ucrainene cu propriile instalații de procesare, generând imagini spectaculoase pentru bloggerii militari ruși care își încep dimineața numărând coloanele de fum. Portul Tagarog și Azov sunt în flăcări de asemenea, flăcări care sunt controlate de către gravitație. Terminalele petroliere și depozitele din Azov au fost luminate festiv. Oficialii locali au evacuat populația doar pentru ca cetățenii să aibă o vedere mai bună la focurile de artificii neplanificate. Siberia nu mai este un refugiu, oameni buni, pentru că după ce zilele trecute rafinăria Omsk, cea mai mare din țară și cea mai modernă, aflată la peste 2500 de kilometri de granița cu Ucraina, s-a încins în urma unei vizite neanunțate, s-a încins și s-a închis în urma acestei vizite neanunțate a dronelor ucrainene. Kremlinul a demonstrat că poate pierde controlul asupra logisticii la orice distanță. Cu această ocazie, Ucraina a bifat lovirea tuturor celor 11 mari rafinării rusești. Strategia Kremlinului este următoarea: benzina este un lux capitalist de care rușii nu au nevoie. Ministerul Energiei de la Moscova a implementat cu succes o raționalizare strategică în peste 2/3 din regiunile țării. În Crimea ocupată temporar de către ruși, civilii au primit interdicție completă de a cumpăra combustibil, o măsură genială de stimulare a mersului pe jos și a turismului ecologic, acum că peninsula este într-o completă carantină logistică. În timp ce dronele ucrainene scot din funcțiune peste 42% din capacitatea de rafinare a Rusiei, țarul de la Kremlin continuă să promită zone de securitate, probabil sperând că fumul gros de la rafinăria din Moscova, care nu va funcționa până în 2027, va bloca vizibilitatea sateliților inamici. Dacă apreciați acest material, nu ezitați să dați comentarii, să faceți comentarii pe marginea acestor subiecte și, bineînțeles, să vă abonați la Animatura, pentru că ne ajută foarte, foarte mult. Mulțumesc! De asemenea, forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei, dronași ucraineni, au declarat că dronele lor au lovit 48 de nave rusești în apropierea Crimeei pe parcursul ultimelor 120 de ore. 13 au fost lovite noaptea de 10 iulie, și anume 10 petroliere, o navă de marfă, un feribot și un remorcher. Toate petrolierele identificate făceau parte din flota rusească din umbră sancționată de către Occident. Operațiunea a lovit de asemenea 5 substații în Crimea ocupată temporar și 41 de ținte militare în Crimea și în sudul teritoriilor ocupate.
În noaptea de 10 spre 11 iulie, unități ale forțelor de apărare ucrainene au atacat nave plutitoare în apele Mării Azov, în special s-au înregistrat lovituri asupra 21 de petroliere rusești. Potrivit armatei, petrolierele sunt folosite pentru transportul de petrol și produse petroliere, eludând sancțiunile internaționale, furnizând fonduri pentru finanțarea agresiunii armate împotriva Ucrainei. În plus, adaugă statul major general ucrainean, au fost lovite 4 remorchiere, 2 nave de transport marfă uscată și o dragă folosite de către inamic pentru a asigura logistica militară de transportul mărfurilor și pentru sprijinul operațiunilor de infrastructură portoară. Analiștii OSIN de la Cyber Boroșno au publicat de asemenea o analiză a atacurilor asupra infrastructurii petroliere rusești din noaptea de 10 iulie-19 iulie, afirmând că au fost lovite nave ale flotei rusești din umbră, porturi și o rafinărie de petrol. Ziua 1599 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut aproape 1500 de militari, 1490 mai precis, 8 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 74 de piese de artilerie, un lansator de rachete, 4 mijloace de apărare antiaeriană și ucrainenii au reușit de asemenea să doboare aproape 1300 de drone rusești. Iată imaginile de dimineață, arată urmările atacului asupra depozitului de petrol din Azov, regiunea Rostov, Rusia. Instalația este încă în flăcări, plasele de protecție fiind vizibile în jurul unor părți ale amplasamentului, dar fără a preveni, așa cum se poate observa, pagubele. Un petrolier arde lângă podul Kerch, aproape de podul Crimeei. O altă navă a fost fotografiată, așa cum se vede în aceste imagini, arzând în Marea Azov. Situația în Taganrog este următoarea. Dronele ucrainene au atacat facilitățile portoare, care încă, așa cum se observă în această imagine, ard. Iată rafinăria de petrol din Moscova arde din nou precum o torță. Aceeași rafinărie petrolieră care ardea anterior, lovită de către dronele ucrainene. Iată, este în flăcări din nou. Rusia a închis de asemenea unele aeroporturi pentru plecări și sosiri, o altă reamintire a faptului că războiul pe care Moscova a încercat să-l țină în afara propriului cer nu mai rămâne valabilă. Acesta nu este doar un zgomot aleatoriu pe hartă. Rafinăriile de petrol, logistica combustibililor, aeroporturile, restricțiile spațiului aerian, fiecare dintre ele face parte din sistemul din spatele războiului Rusiei. Moscova dorea ca ucrainenii să trăiască în condiții constante de perturbare și stres. Acum, infrastructura din spatele acestui război învață că și programul se poate schimba. Programul rusesc. Dacă ați apreciat acest material, să nu ezitați să-l distribuiți, să comentați și, de ce nu, să vă abonați la Animatura. Mulțumesc mult!